Salutare, dragi prieteni! Vă salut din Târgu Jiu, din Gorj, din România, din Oltenia. Am deosebită plăcere să vă prezint un campion al Gorjului și nu numai, Cătălin Blăitaru. Salut, Cătălin, și mulțumesc că ai acceptat să dialogăm puțin despre porumbei. Bună ziua! Îmi face mare plăcere să discut cu tine pe teme columbofile. O să te rog, pentru cei care te cunosc mai puțin, atât din România cât și din toate țările în care ajung videourile noastre, să faci o scurtă prezentare a ta ca și columbofil. Păi ce să mă, eu sunt columbofil din anul 2000, care zbor porumbei an de an. O pauză de 2 ani, de fapt, în 2003-2004, ceva de genul. Pe care am revenit și am revenit cu investiții în porumbei, în forță, pe care au apărut și rezultatele. Zburând în cadrul clubului Constantin Brâncuș al județului Gorj, era un singur club în județul Gorj, toată lumea, tot județul aici, au început să apară rezultatele după investiții și muncă. Ce să zic, multiplu campion al județului Gorj, la crescători cât și porumbei, multiplu campion național UCPR, atât la crescători cât și la porumbei, campion balcanici, că asta era maxim ce puteam de la UCPR, titlul de maestru columbofil al UCPR-ului, după care de ceva timp ne-am mutat în cadrul FCPR. Rezultatele au început să apară, au fost niște divergențe dintre crescători până s-au așezat ei trecerea de la UCPR la FCPR, au luat cu funcțiile și cu toate cele. Au fost niște etape foarte bune, foarte reușite, cu etape mai puțin reușite. Ce să zic, anul 2024 eu zbor de fapt din două crescătorii. Crescătoria unde zbor eu, Bărăitaru Cătălin, și crescătoria unde zbor Duduială plus Bărăitaru. Porumbei în totalitate la tandem provin direct și numai de la mine, loturi de pui care au mers spre el. Anul ăsta a reușit un porumbel din crescătoria tandemului să fie locul 1 as maraton Iarling al județului Gorj. Frumos, felicitări! Ce tip de concursuri preferi? Dacă există un tip preferat sau... Da, numai concursurile de maraton. Maraton extrem. Doar concursurile de distanță. Da. Și cu ce porumbei zbori? Păi porumbei numai de la crescători campioni național, porumbei mei toți au legătură. Fii, frați, nepoți, numai din campioni naționali, campioni internaționali, deci nu altceva. Linii, ce să zic de porumbei? Gelema, aduci porumbei ăia din 2008-2009 în România, porumbei Van der Wegen, Scheushauben și diferiți. Apropo de linii și de porumbei și de crescători, că ai specificat campion național și crescători recunoscuți internațional. Care au performat mai bine? Și de acolo sau ce? Păi cam ăștia au performat toți. N-am avut numai un singur porumbel. Am avut din toate sușele campion. Nu mă refer, ai luat porumbei din România și ai luat porumbei de afară. Care porumbei, dacă ai observat? Combinații, cel mai bine porumbei care au zburat în România. Deci cel mai bine porumbei? Cel mai bine. Ăștia s-au pretat cel mai bine la mine. Poate nu știu la alții, pentru că am luat, am încercat să iau ceea ce trebuie. M-am informat mult, foarte mult am citit despre porumbei și despre crescători. M-am informat și m-am dus și am încercat să iau ceea ce trebuie. Așa am gândit eu. Da. Natural sau văduvie? Și de ce? Numai natural, 100%. Numai natural? Numai 100%. Și cum zbor naturalul? Povestește-mi un pic. Când împerechezi? Cum împerechezi, dacă vrei? Dă-ne și niște secrete. Da, nu sunt secrete, sunt chestii normale. Împerechez porumbei 1 aprilie, în funcție și de etapele, de prima etapă de fond, adică poți să oscileze plus minus câteva zile, o săptămână, în funcție de cum începem primul fond. Clocesc porumbei și scot un singur pui, după care clocesc chiar pe 10 zile. Îl și cresc, da. Ouă din nou, 10 zile, i-am luat ouăle, deja trec la zborul pe ouă de plastic. Asta înseamnă, e simplu. Și poziționezi pe poziții de cuib. Da, poziții de cuib. În funcție, mici jocuri în funcție de porumbei, că porumbei au caracter diferit ca și oameni. Nu seamănă toți la fel. Și încerc să pliez pe fiecare porumbel în parte. Ăia campion, nu stai la acum toți ăia care ies în față, încerc să-i dai mai multă importanță.
Și cum zboară porumbei? În jurul crescătoriei? În jurul crescătorii zboară cât vor. Da. Le dăm drumul dimineața, le dau mâncare, că și serviciul de așa natură și multe alergători. Le dau drumul dimineața, le dau mâncare, apă, le dau drumul, zboară cât vor. Între concursuri, cum începem să ne apropiem puțin de fond? Începem să-i ducem cu mașina o dată, de 2 ori, în funcție de distanțe scurte. Nu trebuie obosit. Distanțe scurte, 20 de kilometri, 40, 50, în funcție de cu cât ne apropiem de fond maraton, începem să lungim și distanțele. 80, 100 de kilometri. Ce tip de hrană dai la natural? Hrană folosită numai de la Verselat. Ce tip? Am înțeles. Da, numai Champions Plus. Da. Și pe ultimele zile folosim Energy Plus. Și dai Champions Plus constant? Da, mai foloseam tot de la Champions un tradițional red, care are mai mult porumb, alea folosit numai la maraton. Am înțeles. Da, în restul anului cu etapele scurte numai Champions. Foarte puțin depurate, dar nu prea, în ultimul an l-am mai folosit. Când vine mănâncă, adică hrană normală. Am înțeles. Pui. Pui, zbor și dacă zbori. Nu-i zbor pui. Am zburat de câteva ori în anii ăștia. N-a fost nimic semnificativ, adică vreun rezultat, că dacă au zburat la pui au făcut și rezultate, nu. Și atunci am încercat să evităm să mai zbor pui. Nu sunt împotriva oamenilor care zboară pui foarte bine. Fiecare își pliază după timp, după posibilitate. Da, asta este. Pui încerc să nu-i zburăm și datorită unor motive. Bolile din mașini. Pentru că sunt foarte mulți oameni care nu prea tratează la noi. Și atunci apar boli, apar probleme și îmbolnăvești tot lotul și apar medicamente, antibioticele care trebuie să le folosești cât mai puțin, apar în crescătorii și atunci nu e în regulă. Da. Interesant. După cum vedeți, avem campioni care zboară pui, campioni care nu zboară pui. Sunt multe drumuri care duc la Roma și la succes. Da, adevărat. Fiecare trebuie să folosească ce e mai bun pentru el. Da. Știu că ești unul dintre cei care utilizează produse CES Pharma în programul tău. Da. Dacă ai putea să ne spui care sunt produsele care te-au impresionat cu adevărat? Combinația de uleiuri, care este foarte bună, îl dăm pe mâncare, și Fly Power-ul, care merge mult la pregătire. Să-i folosit cam ultimele 3-4 zile în funcție de etapă, în funcție de îmbarcare. RT-ul și Fly Power. Da. Și ce ai observat când ai dat porumbeilor? Păi încep să pună masă musculară, să umfle puțin, pieptul roz și au poftă de zbor. Da. Scade timpul când îi ducem cu mașina, începe să scadă și timpul de sosire. Când îi duce, deja îi încărcăm, îi pregătim, îi ducem, atunci merg etape mai scurte. Ultimele zile merg etape mai scurte, nu mai merg, atunci eu cred, așa am considerat, cred că muncim degeaba. Adică cu cât îi lungim, ce acumulează, încep să dea jos. Am pățit-o cu o etapă de viteză între maratoane, porumbei foarte bine, am băgat la viteză, locurile pe județul Gorj, loc de la 1 la 7, 9, 10, 12, cu porumbei de maraton pe județul Gorj vorbim, după care etapa de maraton a fost praf. Da, nici eu nu sunt adeptul trimiterii porumbeilor între curse de maraton sau de extrem, dacă ești focusat pe cursele. Porumbei erau pregătiți pentru etapa de maraton și am zis, haide să încercăm să mai antrenăm și noi cu mașina. Nu făcusem asta, dar hai să o facem atunci. Și am făcut-o și ne-a ieșit pe dos. Da. Anul acesta, așa cum ai spus la începutul interviului, ești locul 1 maraton Gorj. Azi maraton Iarling, da. Scuză-mă. Deci 3 etape de maraton, da. Care sunt etapele și descrie-ne puțin porumbelul? Etapele toate sunt pe ruta Polonia. Și porumbelul este un porumbel combinație măsa, e o consangvină pe Jelema, pe Orion. Adică e din doi semifrați scoasă mama porumbelului. Și tasul e un porumbel care e un fiu direct din porumbelul meu care a reprezentat județul Gorj și pe mine în Balcaniade și multe trofee naționale. La rândul lor, din Sușa asta mai sunt porumbei care au făcut performanțe. O rută grea. Puțin înainte de asta am vorbit cu Sorin Bogdan, care a ales
traseul Grecia, Da. dar din nou discutăm de o rută grea peste 2 lansuri de munți. Care sunt diferențele pe care tu le-ai văzut față de zborul pe Ucraina, acum când, datorită războiului, trebuie să zburați peste o zonă mai grea și e zonă muntoasă, indiferent că e Polonia, că e Grecia, că e Germania, tot nu sunteți într-o poziție foarte plăcută. Din păcate, Gorjul e poziționat foarte rău. Foarte, foarte rău, datorită, noi suntem în situație de depresiune, da? Din podișul getic. Care nu voi sunteți poziționați rău, munții au fost pus rău. Nu, noi suntem munții, da, relieful poziționați, din păcate, pe orice rută. Noi suntem cam ultima gară, ca și kilometrii, poate suntem mai în față la alte județe, dar ca și poziționarea datorită curbura Carpaților, porumbeii trebuie să treacă, să ocolească puțin și atunci ajung puțin mai greu la noi. Ce să zic, rutele, eu am zburat, zburând din 2000, am zburat cam toate rutele. Am zburat Grecia în 2008, care a fost catastrofală pentru județul Gorj și cam pentru toată zona care a zburat. Am zburat în 2009 în 2007 am zburat Grecia, în 2008 am zburat Polonia, iar la fel. La mine au fost niște rezultate, dar rezultate, adică puține norme pe județ, care porumbelul ăsta care a fost campionul ăsta, care e bunicul ăsta, a venit după vreo 5 zile spart de uliu pe ruta Polonia, era un iarnic, care nu are importanță. În 2009 am revenit iar în Ucraina, a început să fie mai bine. În 2010, după care am revenit iar în Polonia, unde au început rezultate la crescători, care suntem cam printre puțini crescători care au făcut rezultate în 2010. 2011 am revenit iar Ucraina și tot așa, și am început să apară rezultatele chiar performanță, adică au început să se lege an de an. Cam din 2010 au început să lege rezultatele an de an, palmares cu absolut tot ce înseamnă. Acum, în încheierea interviului nostru, aș vrea să își cer un sfat pentru columbofili începători sau pentru cei care n-au rezultate, în special pentru cei care locuiesc în zone mai grele, pentru că în România avem multe zone dificile de unde se zboară porumbei și poate în multă lume, atât în România cât și în alte țări, se gândește, cum să fac rezultat într-o zonă mai dificilă? Ce sfaturi ai dat celor care au această problemă sau începătorilor care... Da, păi în primul rând să meargă la crescători care zboară, nu care au adus doar pedigree, care zboară porumbei cu rezultate. Este greu să găsească și oameni serioși printre ei, pentru că majoritatea, ați văzut și dumneavoastră, totul a ajuns să depindem de bani. Și atunci încearcă tot felul de articole de ăștia sau tot felul de chestii, că eu sunt campionul, eu sunt ăsta, a mea era mai bună. Și atunci tinerii columbofili sau începătorii, să zic că poate sunt începători și o vârstă mai înaintată, merg acolo, că de fapt și pică în capcana acelora. Și de atunci învață să folosească antibiotice peste antibiotice și de aici apar insuccesele. Apar problemele, nu mai au încredere în ei, zic, am luat de la X și nu mai merge, nu merg porumbei, înseamnă că, nu știu, diferite motive, da, diferite motive, și atunci apar bulversații, nu mai știu ce să fac. Și pică din capcană în altă capcană și mai departe și nu apar rezultate. Când încep să cumpere porumbei de la crescători și încep să muncească cu porumbei, bineînțeles, și să le ofere tot ceea ce trebuie la porumbei, atunci încep să apară rezultate. Și când sunt serioși cu ei însă. Da. Adică nu merge cu amețeli, că domne am luat de la X, că am venit. Alea sunt doar discuții și pedigree. Și cea mai mare problemă, a dus mult din afară, nu sunt adeptul, dar nu sunt totodată nici împotriva oamenilor care aduc porumbei. Dar aduc foarte mulți porumbei răi, boli, care fiecare om de afară, în primul rând, orice crescător, ce scoate la vânzare, ce nu-i place, ce e mai bolnăvicios, ce e mai diferite chestii. Și atunci îl scoate spre vânzare. Și el a luat un crescător care a început și el să înceapă să facă rezultate, mă duc să investesc mai mult. Și să aduce porumbelul respectiv să face praf. Și zic, nu mai apare rezultate, am adus porumbei din ce în ce mai buni, el crede că a adus ceva mai bun. Nu, că ne-a adus un porumbel, a adus o șansă, nu a adus o certitudine. A adus o șansă care trebuie să te folosești de ea. Asta nu înseamnă că e o certitudine. Deci sfatul este să căutăm columbofilii apropiați, columbofilii din zona noastră, înțeleg, cu rezultate. Da.
Și indiferent de unde luăm, dacă sunt din zona noastră sau din altă parte, să căutăm columbofilii care fac rezultate an de an. An de an, perfect. Care joacă la palmares, depinde ce te interesează și categoria, bineînțeles, categoria care vrei să o concurezi. Da. Restul sunt doar discuții. Cătălin, felicitări! Vă salut! Sper că v-a plăcut scurtul nostru interviu cu Cătălin. Sper că am avut fiecare ce învăța și aștept în comentarii opiniile voastre despre el ca și columbofil, despre sfaturile date și, bineînțeles, așa creștem și ne dezvoltăm împreună o comunitate frumoasă de columbofili de succes. Multe salutări de aici din Târgu Jiu, din România. Vă salut și succes!